dorința. Vino în codru, ai zvorul care tremură pe prund, unde prispa cea de braz de crenci plecate o ascund. Și în brațele mi-ntinse să alergi, pe piept să-mi cazi, să-ți desprind din creștet vălul, să-l ridic de pe obraz. Pe genunchii mei ședeavei, vom fi singuri, singurei, iar în păr, înfiorate, or să-ți scadă flori de tei. Fruntea albă în părul galben, pe-al meu braț încet s-o culci, lăsând prad gurii mele, ale tale buze dulci. Vom visa un vis ferice, în gânane vor cum cânt singurate ce izvoare, blânda batere de vânt, adormind de armonia codrului bătut de gânduri, flori de tei deasupra noastră, o să cadă rânduri, rânduri. Făclie de veghe pe umezi morminte, un sunet de clopot în orele sfinte, un vis ce-și mai aripa în amar, astfel ai trecut de-al lumii, otar. Trecut ai când cerui câmpie senină, cu râuri de lapte, cu flori de lumină, când norii cei negri par sombre palate de luna regină pe rând vizitate, te văd ca o umbră de argint strălucită cu aripi ridicate, la ceruri pornită suind palid suflet a norilor schele, prin ploaie de raze, în soare de stele. O rază te înalță, un cântec te duce cu brațele albe la piept puse cruce, când torsul se aude la-l vrăjilor caier, argint e pe ape și aur în aer. Văd sufletul-ți candid prin spațiu cum trece. Privesc apoi lutul rămas, alb și rece, cu haina lui lungă culcat în sicriu. Privesc la surâsuți rămas încă viu și întreb al meu suflet rănit de îndoială, de ce ai murit, înger, cu fața cea pală? Au nu ai fost jună? N-ai fost tu frumoasă? Te-ai dus spre a stinge o stea radioasă și poate acolo să fie castele cu arcuri de aur, zidite din stele, cu râuri de foc, cu poduri de argint, cu țărmuri de smirnă, cu flori care cânt, să treci tu prin ele, o sfântă regină, cu păr lung de raze, cu ochi de lumină, cu haină albastră stropită cu aur, pe fruntea ta pală cu nună de laur. O moarte e un haos, o mare de stele, când viața e o baltă de vise rebele. Moartea e un secol cu sori înflorit, când viața e un basm pustiu și urât. Dar poate
Capul mi nebun cu furtune. Gândirile mrele sugrum cele bune. Când sorii se sting și când stelele pică, îmi vine a crede că toate-s nimică. Se poate ca bolta de sus să se spargă, să cadă nimicul cu noaptea lui largă, să văd cerul negru că lumile-și cerne ca brăzi trecătoare a morții eterne. Și atunci, de-a fi astfel, atunci în vecie suflarea ta caldă ia nos în vie. Atunci graiu-ți dulce în vece stemut, atunci acest înger n-a fost decât lut. Și totuși țărână frumoasă și moarte de rac, la ta razi mi-o harfa mea spartă și moartea ta n-o plâng, ci mai fericesc o rază fugită din haos lumesc. Și apoi, cine știe de este mai bine a fi sau a nu fi, dar știe oricine că ceea ce nu e. Nu simte dureri. Și multe dureri, puține plăceri, a fi nebunie și tristă și goală, urechea te minte, ochiul te înșală, ci un secol ne zice ceilalți o de zic. Decât vis searbăd, mai bine nimic. Văd vise întrupate, gonind după vise, pândau în morminte ce așteaptă deschise, și nu știu gândirea în ce s-o stâng, să râd ca nebunii, să-i blestem, să-i plâng. La ce? Oare totul nu e nebunie? O moartea ta, înger, la ce fu să fie? Au e sens în lume? Tu, chip zâmbitor, trăit ai anume ca astfel să mori? De e sens între asta? E întors și ateu, pe palida-ți frunte nu-i scris Dumnezeu? Noaptea. Noaptea potolit și vânăt arde focul în cămin. Dintr-un colț pe o sofă roșie, eu în fața lui privesc, până ce mintea mea doarme, până ce genele-mi clipesc. Lumânarea e stinsă în casă, somnul-i cald, mulate, clin. Atunci tu, prin întuneric, te apropii surzândă, albă ca zăpada iernii, dulce ca o zi de vară, pe genunchi îmi șezi iubit-o, brațele ți-mi înconjoară gâtul, iar tu cu iubire privești fața mea pălindă. Cu ale tale brațe albe, moi, rotunde, parfumate, tu grumazumile lănzui pe-al meu piept capul ți-l culci, și apoi ca din vis trezită, cu mânuțe albe dulci, de pe fruntea mea cea tristă, tu dai vițele într-o parte. Netezești încet și leneș fruntea mea cea liniștită, și gândind că dorm și reato, apeși gura ta de foc pe mei ochi închiși ca somnul, și pe fruntea mă mijloc și surâzi cum râde visul într-o inimă îndrăgită. O, dezmiardă, până ce fruntea-mi este netedă și lină, o, dezmiardă, până-i jună ca lumina cea din soare, până-și clară ca o rouă, până-și dulce ca o floare, până nu-i fața mea zbârcită, până nu-i inima bătrână. Egipetul. Nilul mișcă valuri blonde pe câmpii cuprinși de maur, peste el cerul de Egipet desfăcut în foc și aur. Pe-a lui maluri galbini șese, stuful crește din adânc, flori, juvaieruri în aer sclipesc tainice în soare,
unele albe înalte, fragezi ca argintul de ninsoare, alte roșii ca jăratec, alte albastre, ochi ce plâng, și prin tufele de mături ce cresc verzi, adânce, dese, paseri îmblânzite în cuiburi distind penele alese, ciripind cu ciocul în soare, gugiulindu-se cu amor, înnecat de vecinici visuri, răsărit din sfinte izvoară, Nilul mișca lui legendă și oglinda-i galben clară către marea liniștită ce înneacă a lui dor. De-a lui maluri sunt unite câmpii verzi și țări ferice, Memphis colo în depărtare cu zidirile antice, mur pe mur, stâncă pe stâncă, o cetate de giganți, sunt gândiri arhitectonici de o grozavă măreție. Au zidit munte pe munte în antica lor trufie, i-am îmbrăcat cu argint ca în soare să rucească într-un lanț și să pară răsărite din visările pustiei, din nisipuri argintoase în mișcarea vijeliei, ca un gând al mării sfinte reflectat de cerul cald și aruncat în depărtare. Colo se ridic trufașe și eterne ca și moartea, piramidele uriașe, racle ce încap în ele epopeia unui scald. Și înserează. Nilul doarme și ies stelele din strungă, luna în mare și aruncă chipul și prin nor le alungă. Cine a deschis piramida și înăuntru a intrat? Este regele, în haină de aur roșu și pietre scumpe. El intră să vadă acolo tot trecutul, i se rumpe al lui suflet când privește peste-a vremurilor vad. În zadar guvernă regii lumea cu înțelepciune, se înmulțesc semnele rele, se împuțin faptele bune, în zadar caut al vieții înțeles nedezlegat. Iese în noapte și a lui umbră lung întins se desfășoară pe ale Nilului lungi valuri. Astfel, pe unde de popoară, umbra gândurilor regii se aruncă întunecat. Ale piramidei visuri, ale Nilului reci unde, ale trestiilor sunet ce sub luna ce pătrunde, par a fi snopuri gigantici de lungi sulițe de argint, toată apei, a pustiei și a nopții măreție se unesc să îmbrace mândru vechi acea împărăție, să învie în deșerturi șir de visuri ce te mint. Râul sfânt ne povestește cu ale undelor lui gure, de-a izvorului său taină, despre vremi apuse, sure. Sufletul se-mbată în visuri care alunecă în zbor, palmii risipiți în crânguri auriți de-a lunei rază înalță zveltele lor trunchiuri. Noaptea e clară, luminoasă, undele visează spume, cerurile înșiră nori. Și în templele mărețe, colonade în marmuri albe, noaptea zeii se preumblă în veștimintele lor dalbe, și ale preoților cântec sună în harfe de argint. Și la vântul din pustie, la răcoarea nopții brună, piramidele din creștet aiurind și jalnic sună, și sălbatic se plâng regii în giganticul mormânt. În zidirea cea antică, sus, în fruntei turnul maur, magul privea pe gânduri în oglinda lui de aur, unde-a cerului mii stele ca într-un centru se adun. El în mic privește acolo căile lor tăinuite, și cu varga zugrăvește drumurile lor găsite. Au aflat sâmburul lumei, tot ce-i drept, frumos și bun. Și se poate că spre răul unei ginte feminate, regilor pătați de crime, preoțimei desfrânate, magul, paza răzbunării, a cetit semnul întors. Și atunci vântul ridicat a tot nisipul din pustiuri, astupând cu el orașe ca gigantice sicriuri unei ginți ce fără viață îngreuia pământul stors. Uraganul acum aleargă până ce caii lui ei crapă
Și în Nil numai deșertul, nisipușul și la dapă, așternându-l peste câmpii cei odată înfloriți. Memphis, Teba, țara întreagă coperită de ruine, prin deșert străbat sălbatec mari familii beduine, cu viața lor de basme pe câmpie risipiți. Dar și acum, turburând stele pe ale Nilului lungi unde, noaptea flamingo cel roșu apa încet, încet pătrunde. Și acum luna argintește tot Egiptul antic. Și atunci sufletul visează toată istoria străveche, glasul din trecut străbate la prezentului ureche, din avalurilor sfadă prorociri se aridic. Și atunci Memphis se înalță argintos, gând al pustiei, închegare măestrită din suflarea vijeliei, beduin ce stau în lună o minune o privesc, povestindu-și basme mândre îmbrăcate în flori și stele de orașul care iese din pustiile de jele, din pământ și de sub mare, s-aud sunete ce cresc. Marea în fund clopote are care sună în orice noapte, Nilul în fund grădine are pomi cu mere de aur coapte. Sub nisipul din pustie cufundat e un popor, ce cu orașele-i deodată se trezește și se duce sus în curțile din Memphis, unde în săli lumină luce. Ei petrec în vin și în chiot orice noapte până în zori.